Căluțul Roib, dramatizare de Mioara Târzioru după povestirea lui John Steinbeck. Felix, tu nu l-ai văzut cumva pe Felix? Nu. Ce-o fi cu el? Eu cred că e mor de foame. Nici ieri dimineață n-a apărut. Felix, te rog, sper că n-a dat iar lovitura la cămara doamnei Fitzgerald. Nu cred. Oricum, m-am întâlnit mai devreme pe scări cu buna noastră vecină și nu mi-a pomenit nimic. Dar cu tine ce? Ce cu tine, e supărat? Nu, n-am nimic. Azi trebuie să facem ordine prin casă. Lună, înțelegi? Lună! Știi, diseară vine mama. Mergem să o așteptăm la gară. Da. Ia uite, am luat și flori. Vezi, îți plac? Da, sunt foarte frumoase. Până diseară poate apare și Felix. Dar ce-ai pățit? Ești bolnav? Ce? Felix nu o să se mai întoarcă niciodată. A murit. Să nu-mi spui că l-a călcat vreo mașină. Tu mi-ai ascuns ceva. Ce s-a întâmplat? A căzut de pe balcon. De pe balcon? Nu se poate, cum să cadă o pisică de pe balcon? L-am aruncat eu pe Felix de pe balcon. Nu te cred, tu nu puteai să faci una ca asta. Ba da, e adevărat. Bine, dar de ce? De ce? Nu înțeleg. Am pus pariu cu Peter. Peter a zis că nu o să am curajul să-l arunc. Care Peter? Care? Colegul tău de bancă? Da. Eu le povesteam băieților la școală că pisicile cad întotdeauna în picioare. Nu m-ai învățat tu? Și am făcut experiențe cu Felix, aruncându-l de pe pat, apoi de pe scaun și apoi de pe masă. Și Felix a căzut mereu în picioare. Dar Peter a zis că nu crede și atunci l-am chemat să arăt. A fost Peter la noi? Da, și am arătat și lui experiențele cu Felix. Atunci Peter m-a întrebat dacă de pe balcon Felix ar sări tot în picioare. Eu am spus bineînțeles că da. Dar el a pus pariu că nu o să am curajul să-l arunc pe Felix de pe balcon. Eu am zis, ba da. Și am pariat. Pe ce ați pariat? Pe o înghețată de ciocolată cu frișcă. Și cine a câștigat? Peter a spus că eu am câștigat. Chiar dacă Felix n-a mai căzut în picioare, pentru că eu am avut curaj. Și m-a chemat la înghețată, dar i-am spus să mănânce el și înghețata mea. Tată, ai să mă spui mamei? Nu, n-am să-i spun nimic. Dar dacă ne întreabă ce-i cu Felix, ce facem? O mințim? Așa-i, nu putem să o mințim. Crezi că se va supăra? Ea l-a adus pe Felix pentru tine. Să nu-ți mai fie urât când rămâi singur. Da. Și să ai cu cine te juca. Cred că o să-i pară tare rău că l-ai făcut pe Felix să sufere. Mai ales că el nu-ți făcuse nimic. Dar o să te ierte când va înțelege că de fapt tu n-ai vrut să-i faci niciun rău, nu? Și eu sper să mă ierte. Nu mergem la gară să o așteptăm? Până atunci mai e. Vine abia diseară. Da, așa e. Nu vrei să spun o poveste? Cum se cheamă povestea? Căluțul Roib. Și este o poveste adevărată. O poveste adevărată? Da, mi s-a întâmplat chiar mie când aveam vreo 10 ani. Și eram un puștan cu părul ca iarba uscată și ochii strălucitori, așa ca ai tăi. Tata era un om tare aspru, toată ziua avea grijă de fermă și vorbea foarte puțin. Întotdeauna făceam ce-mi spunea și nu puneam întrebări. La treabă îl ajuta Billy Buck. În fiecare dimineață mama ne trezea pe toți bătând într-un triunghi de fier care făcea un zgomot destul de neplăcut. Bine, dar ce legătură are căluțul Roib cu triunghiul de fier? Ai răbdare. Povestea a început într-o dimineață de vară. Mama tocmai pregătise masa. Hai, intre înăuntru ca să poată veni și Billy. Ai pregătit vasile, Billy? Putem pleca? Sunt în țarcul din vale, dar le pot duce foarte bine și singur. Sigur că poți, dar omul are nevoie de tovărășie. Și de afară de asta mi se pare că ți s-a uscat al naibii gâdlejul, Hai să te întorci, Carl. Abar n-am. Trebuie să mă întâlnesc cu niște oameni la Salinas și s-ar putea să mă întorc tocmai la noapte, nu știu. Bine. Am știut atunci că se vor întoarce târziu și că vor mirosea arachiu. Și m-am bucurat, pentru că atunci când mirosea arachiu, tata stătea de vorbă cu mine, iar uneori îmi povestea întâmplări din copilăria lui. Cum îmi povestești tu acum? Așa că am dat o raită prin curte și am pornit-o spre școală.
Când m-am întors, am umplut lada cu lemne de foc și am plecat la joacă. Ținteam în tot felul de lucruri, cu o pușcă de calibrul 22, dar fără să trag. Cartușele urma să le primesc doar la 12 ani. Așa era tata, toate darurile lui veneau după o lungă așteptare. Jody! Jody! Hai în casă, e târziu! Hai, vină încoace! Hai că am făcut gogoș, Jody! Sunt în bucătărie! Ia spune-mi, ce ai învățat azi la școală? Bună seara! Bună seara! Bună seara, ce bine îmi pare că ați venit, mi-era o foame. Hai, așezați-vă! Hai, mâncați, uite, masa e pusă. Da. Mai bine te duce la culcare, Jody. Poftim? Mâine dimineața am o treabă cu tine. Da? Dar ce o să facem mâine dimineață? Te-am un porc? Asta nu-ți bate tu capul. Hai, du-te la culcare. Hai. Hai, Jody. Bine, noapte bună. Noapte bună, Jody. Hai să mergi cu noi după ce termini. Bine, tata. Hey. Ești gata? Hai să mergem. Da, gata. Ia vină încoace. Da. A? Cum? Un căluț roib. Ce coamă bogată și zbârlită are. Vezi că ăsta trebuie îngrijit cu multă băgare de seamă. Dacă aud vreodată că nu i-ai dat de mâncare sau nu i-ai rănit cum trebuie, să știi că îl vând imediat. Nu, e al meu? E al meu? M-a mușcat, m-a mușcat. Dar nu-i nimic, Billy, spune, e al meu? E al meu? Sigur că da, sigur. Adică numai dacă o să cauți de el și o să-l îngrijești așa cum se cuvine. Bine. Ți arăt eu mai încolo cum. Da. E abia noatin, știi? Mai târziu o să-l poți să-l și încalești. Da, uite, acum mă lasă să-l mângâi, vezi? Ar trebui să-i dăm un morcov. Dar de unde l-avem, Billy, de unde? L-am cumpărat la licitație, de la șeriful din Salinas, știi? Da. Oare nu găsim șoșa? Că uitasem. Ia uite ce am eu aici. Ia vină. Ce? E oșa de cerc. Vai de mine, Billy! Nu-i prea bună pentru ce ne trebuie nouă, dar era foarte ieftină. Pe căluț are să fie tare frumoasă, orice ai spune tu. Sigur că... Ascultă, Billy, da. Dacă nu cumva are nume, eu cred că am să-i spun Munții Gabilan. Tare îmi plac munții. Ce zici, Billy, îți place numele ăsta, îți place? E că e cam lung. Gabilan, munții De ce nu-i spui Gabilan și atât? Gabilan înseamnă șoim, după câte știu eu, în limba spaniolă, nu? Ar fi un nume foarte potrivit. Am avut de furcă până să-l aduc aici, aproape l-am târât. Eu zic că ar trebui să pleci acum spre școală. Da, atunci după masă îi aduc pe băieți încoace să-l vadă. Ce ziceți? Dar de ce nu încalești pe el? Dar n-ar fi bine să-i împletești coada cu panglici, așa ca la bălci? Când îl încalești? Nu, e prea tânăr. Multă vreme nu o să-l poată călări nimeni. Deocamdată am să-l învăț să meargă dus de căpăs. Da, o să-mi arate Billy Buck. Dar acum n-am putea să-l plimbăm puțin, Jody? Nu, v-am spus că nu-i învățat cu căpăstru. Nu, lasă, hai să vă arăt șoa. Hai să vedem. Cea de marochin roșu. Știi că nu-i chiar bună pentru ce ne trebuie nouă, da? Da, o să-i stea bine căluțului. Foarte frumoasă, Jody, foarte frumoasă. Da, noi trebuie să plecăm acum, avem ceva de mers până acasă. La revedere, Jody! La revedere! La revedere, Jody! Ne vedem mâine la școală. Așa, băiatul, așa. Uite, pielea ta și căpătatul lucire roșiatică. Ce-ar fi să-ți împletesc coama în 12 șuvițe, a? Nu e bine. Da, mamă. Uite, se lasă noaptea și nu-i un băț de lemn în casă. Da. Ești la pui, nu le-ai dat de mâncare. Am uitat, mama, am Bine, uitat. de acum încolo ai grijă să faci mai întâi ceea ce ai tu de făcut. Da. Tare mi-e teamă că de azi înainte o să uiți cam multe. Mama, mă lași să iau din grădină niște morcovi pentru ce să faci cu Te rog, mama, te rog. Bine, numai vezi să iei din cei bătrâni și lemnoși. Da, morcovii dau lucire părului, da? Așa zice bine. Hei, năzdrăvani.
ziua în care am primit căluțul în dar, sunetul triunghiului nu m-a mai prins niciodată în pat. Luasem obiceiul de a mă strecura din așternut încă înainte de a se fi deșteptat mama. Mă îmbrăcam repede și mă duceam tip-til în grajd ca să-l văd pe Ghebilan. Trăgeam zăvorul ruginit de la ușa grajdului cât puteam de ușor. Dar când intram, Ghebilan se uita întotdeauna la mine pe deasupra stănoacei, cu ochii licărind roșii ca tăciunii de stejar, și necheza încetișor. Ori de câte ori avea timp, Billy mă învăța nenumărate lucruri despre cai. Ce lucruri? Mi explica de exemplu că tuturor cailor le e grozav de teamă să nu pățească ceva la picioare. La picioare? Da, de aceea e nevoie de cineva care să-i învețe să dea piciorul pentru ca să li se bată potcoave. Da, trebuie să-i tragă pe la încheieturi ca să le alunge teama. Îmi spunea apoi cât de mult le place cailor să li se vorbească. Să li se vorbească? Da, da. El trebuia să-i vorbească roibului într-una, așa domol, domol, ca să-i lămurească pricina fiecărui lucru pe care îl făcea. Hai, Ghebilan! Așa! Hai, căluțule, hai! Încă o dată! Încă un cerc! Așa! Bine, roibule! Ei, acum s-a învățat și cu dresajul la coardă. A fost greu, dar am reușit. Ia vedeți să n-ajungă un fel de cal ca ăia care fac jumbușlucuri la panorame. N-am ochi să văd ca ăștia. Dacă îl pui să facă jumbușlucuri, îi zdrobești bietului cal toată cerbicia. Da, da? Așa să știți. Un cal e ca un fel de actor, n-are cerbicie, nu mai are nimic care să fie a lui. Eu zic că ar fi mai bine să-l învățați cât mai repede cu șaua. Da, cu șaua o să se obișnuiască el. Cu frâul o să fie mai greu. Va trebui să-i dăm în loc de zăbală un bețișor de rădăcină din lemn dulce, ca să se învețe să țină ceva în gură. Da, și dacă nu vrea? L-am putea noi învăța toate astea și cu răul, cu bătaie, dar atunci n-am mai scoate din el un cal atât de bun. Aici ar fi întotdeauna puțin cam speriat. Nu, să nu-l bate. Căluțul ăsta crește mai repede decât mă așteptam. Da. Cred că în curând ai să-l poți încăleca. Ha? Ce zici, te încumeți? Uite, să zicem peste 3 săptămâni. Ha? Te țin așa? Deci știu eu. Punea de pări aproape gata. Uite, o pereche de pinteri. Sunt cam vechi, dar le scurtez brațele și le îngustez deschizătura până ți se potrivesc. Mulțumesc, tată, mulțumesc. Of, numai să nu plouă până atunci, e noiembrie. De ce? Nu vrei să cazi cu nasul în noroi, ha? Nu de asta, Billy, nu. Ascultă, e foarte simplu. Cum te-ai văzut călare, Da. strângi zdravă în genunchi și nu pui deloc mâna pe șa. Da. Dar dacă te aruncă, nu-i nimic. Oricât de grozav ar fi cineva, tot se găsește un cal care să-l dea de pământ. Atâta doar. Să ai grijă să sari imediat înapoi în șa. Nu-i lăsa timp să se bucure și să prindă gust să te trântească. Nu va mai trece mult și în curând nu o să te mai poată arunca. Altceva n-ai nimic de făcut. Am început să fac exerciții pe capra de tăiat lemne ca să învăț cum să țin dârlogii cu mâna stângă și pălăria cu mâna dreaptă. Dacă mâinile erau ocupate în felul ăsta, n-aveam cum să mă apuc de oblâncul șeii dacă aș fi căzut, nu? Mi-era și groază să mă gândesc la ce s-ar fi întâmplat dacă m-aș fi prins de oblânc. Poate că tata și Billy Buck n-ar mai fi vorbit niciodată cu mine. Atât de rușinați ar fi fost. Ar fi aflat o lume întreagă. Și chiar mamii ar fi fost rușine, nu? Iar la școală, ce să mai vorbim? Era înfiorător, nu mai stai și gândești. Eu speram că nu o să plouă. Dar tot a plouat. O săptămână întreagă a plouat și l-am ținut pe căluț numai în grajd, ferit de umezeală. Până într-o dimineață, când soarele s-a arătat din nou. Billy, eu cred că azi am să las pe Ghebilan afară în țarcă când voi pleca la școală. Ce zici? Iar fi de minune să stea afară la soare. Da, nu? Da, niciunui animal nu-i prea place să stea mult închis. Da, unde te pregătești să pleci? A? Unde? Taică-t-o și cu mine mergem la deal să curățăm fântâna aia de frunzi. Dacă vine ploaia. Azi nu-i vreme de ploaie. Și chiar dacă plouă, ce? Parcă ce, e o ploicică acolo, nu poate să-i strice unui cal. Bine, Billy, dar dacă se întâmplă să plouă,
Îl bagi în graști, da? Da, Billy? Da? Mi-e teamă să nu răcească. Bine, sigur că-l bag. Am eu grijă de el. Bine. Dacă ne întoarcem de vreme. Dar azi nu plouă. Billy Bug nu s-a înșelat asupra multor lucruri în viața lui, dar în ziua aceea s-a înșelat. După amiază a început să plouă. N-am avut curaj să-mi cer voie de la școală. Când în sfârșit s-a terminat școala, am fugit într-un suflet până acasă. Gabilan stătea plăștit în țarc. L-am dus în grajd și l-am frecat cu o bucată de sac de cânep. Gabilan tremura din tot corpul, dar îndura cu răbdare. I-am adus apoi o găleată de apă fierbinte în care i-am înmuiat ovăzul, dar n-a vrut să mănânce. Un abur ușor se ridica de pe spinarea lui umedă. Când a început ploaia, ne-am adăpostit la Ben Jones acasă. A turnat toate după amiază. Da, ai spus că nu o să plouă, Billy, așa Dar la ai vremea spus. asta e greu să știi. Da, l-au dat ploaia pe Gabilan. L-a pătruns până la oase. Nu l-ai frecat cu ceva? A? Da. Ca să-l usuci? L-am frecat cu o bucată de sac și i-am dat o văz cald. E bine. Billy, crezi că o să răcească? Puțină ploaie nu poate să facă rău nimănui. Calul meu cățeluș de cucoană, băiete. Ai pus o pătură pe el? Nu, că n-am găsit nicio pătură. Am pus pe el câțiva saci. Hai să mergem să-l învelim mai bine. Hai, ține felinal. Da. Nu prea izboi acasă. Am să-i fac o frecție. Uite ce cu minte. Da, niciodată n-a fost așa de abătut. Îl înfășurăm bine cu păturile astea și până mâine dimineață se îndrăvenește. Așa, hai să mergem în casă. Jody, Da. hai Jody, de mult trebuia să fii în pat. Da. Să nu fii îngrijorat din pricina căluțului, are să-i treacă. Nu se află prin partea locului doctor de cai mai priceput ca Billy. A doua zi dimineață am alergat spre garajd. Billy era lângă roib. Îi freca picioarele cu mâinile lui mari și puternice. Gabilan ținea ochii pe jumătate închiși, iar ploapele îi erau umflate. Urechile îi atârnau blegi. Tușa și tremura din tot corpul. E tare rău bolnav, Billy. A răcit o leacă, lasă că-l facem noi bine în 2-3 zile. Da, mamă. Hai, du-te și mănâncă și pe urmă du-te la școală, lasă că am eu grijă de el. Bine, dar Billy, dar s-ar putea să ai treabă. Dacă nu o să ai timp să vezi de el. Ba, n-am treabă. Nu mă dezlipesc de lângă el. Mâine e sâmbătă, nu? Sâmbătă. Da, mamă, da. Așa că pot să stau cu el toată ziua. Bine, am plecat, bine. Du-te. Bine, dar să ai grijă de el, da? N-ai nicio teamă. Billy, Da. Billy, oare o să se mai facă bine? De ce să nu se facă bine? Du-te la școală. Dar Billy se înșelase încă o dată. A doua zi căluțul era și mai rău. Ochii erau mereu închiși, capul îi atârna jos de tot. Și fiecare respirație era un geamăt dureros. Părul zburlit și neîngrijit își pierduse tot luciul. Billy stătuse neclintit lângă boxă, așa cum promisese. Billy, ce are? Ce are? Ia pune mâna aici. Aici. Simt un fel de gâlcă mare sub falcă. Da. După ce mai crește puțin, am să o sparg și are să se simtă mai bine. Dar ce e asta? E buba mânzului. Nu te speria, nu te speria. Îl scap eu, am scăpat pe alții mai rău bolnavi decât el. Acum o să-l încotoșmănim iar în pături și poate că mâine dimineață e aproape vindecat. Am să stau cu el în noaptea asta. Nu, vezi de treabă. Du-te, lasă-mi, aduc eu păturile aici și stau eu. Mă culc eu în fân. Da, hai decât să stai tu mâine cu el. Ce face căluțul? Face bine. Azi dimineața am deschis gâlca. În curând o să se facă bine. Billy, căluțul e și mai rău, nu-i așa? Da, e bolnav rău. Dar am văzut eu alții și mai bolnavi care s-au făcut bine. Dacă nu face pneumonie, scapă. Rămâi cu el, dacă e ceva, cheamă-mă. Billy, Da. Billy, cum se mai simte? Nu vrea să mănânce nimic.
Jody, Da, tată. nu vii cu mine? Mă duc până peste deal. Nu, n-aș vrea să vin. Ia, ba mai bine, hai cu mine. Hai, lasă toate astea. Dar lasă-l în pace, omule, e căluțul lui, nu? Jody, dacă ai de gând să stai cu el la noapte, ar fi bine să tragi un pui de somn. Seara mi-am adus o pătură și m-am învelit cu ea. Respirația lui Gebilan era destul de liniștită. Vântul a început să se întețească și l-auzeam izbindu-se de pereții grajdului. De supărare și oboseala m-a dormit imediat. Când m-am trezit era ziua. Ușa grajdului era dată de perete, iar căluțul nicăieri. Am sărit în picioare și am dat fuga afară. Urmele lui Gebilan erau destul de clare și duceau către marginea tufărișului. Un stol negru de vulturi zbura sus de tot în cercuri largi, din ce în ce mai apropiate de pământ. Mi-am întețit fuga. De vale, într-o poiană între arbuști, zăcea căluțul Roib. Primii vulturi se și năpustiseră asupra lui. M-am repezit disperat să-i alung. Plecați de aici, lăsați-l în pace! Lăsați-l în pace, voi l-ați omorât, voi ticăloșilor! Plecați, lăsați-l în pace! Gata, Jody, gata, Jody, gata, băiatule, gata. Hai, liniștește-te, liniștește-te. Să știi că nu vulturii l-au ucis pe căluț. Cum să nu știe? Dar ce Dumnezeu, omule, nu pricep ce a fost în inima lui? Lasă, Jody, lasă, nu mai plânge. Uite, îți promit că o să ai un căluț al tău, îți promit. Plângi? Nu plâng. S-a terminat? Povestea? Nu s-a terminat. Păi, dacă a murit căluțul? Dacă nu mai vrei să asculți, pot să mă opresc aici. Nu. Spune mai departe. Ei bine, trecuse mai mult de un an de la moartea căluțului Roib. Era iar primăvară. Eu mai crescusem un pic și începusem să fac tot felul de lucruri urâte. Cum adică lucruri urâte? Lucruri de care ți-aduce aminte cu rușine și uneori ai prefera să nu ți le mai amintești deloc. De exemplu, să chinui animalele, să pui capcane pentru păsărele, să le prinzi și să le sucești gâtul sau să le strici cuiburile. Da, să legi o cutie de conserve goală de coada unei pisici sau să o arunci de pe balcon. Exact. Dar vezi, eu făceam toate astea mai mult din plictiseală decât din răutate. De fiecare dată mă mustram singur pentru cruzimea mea. Odată am pus niște brânză într-o cursă de șoareci, așa fel încât dulăul nostru cu olțosul să-și prindă botul. Jody! Jody, nu mai chinui câinele ăla! Găsește-ți altceva de făcut. Mama! Ce dorești? Mama, ce-i de partea cealaltă a munților? De partea aceea? Cred că alți munți. Dar de ce mă întrebi? Și dincolo de munții aia? Alți munți? Dar de ce, Jody? Cum? Numai munți și munți într-una? Nu, până la urmă ajungi la ocean. Da, Jody, vezi că a zis taică tot să vorbești neapărat cu el până nu te apuci de treburile tale. Ce-a zis mama? Niciodată nu ești atent la ce ți se spune. Vrea taică tot să te vadă. Mama, dar de ce? S-a supărat tata că am făcut ceva? S-a supărat tata că a făcut ceva? Întotdeauna ești cu musca pe căciulă. Ia spune ce ispravă ai mai făcut, ha? Jody? Nimic, mamă, nimic. Nimic? Bine, n-a spus decât atâta, că vrea să stea de vorbă cu tine când se întoarce. Înțelegi? Uite-l că vine cu Billy. Jody, am ceva de vorbit cu tine. Ascult, tata. Auzi ce spune Billy? Da? Ci că ai avut mare grijă de căluț până a murit. Asta așa a fost. Da, tata, zău că am avut grijă. Da. Billy zice că ți-s dragi și că te pricepi la cai. L-a învățat fel de lucruri pe căluț, ca un mare meșter în dal de asta. Billy. Da. Dacă ar fi să capeți alt cal, ai avea grijă de el? Da, tată. Bine. Da. Bine, băiete. Atunci, fii atent. Da.
Billy zice că cea mai nimerită cale ca să ajungi să te pricepi într-adevăr la cai e să crești un mânz. Altminteri nici nu se poate. Atunci ascultă ce vreau să spun. Nelly, iapa noastră, o să aibă un mânz. Nu prea curând, peste aproape un an. Dar, stai, treaba asta o să te coste $5. O să trebuiască să muncești pentru ei toată vara. Ha? Ce zici? Te prinzi? Da. Și n-ai să te văicărești când ți-o spune să faci vreo treabă? Nu, tată. Bine. Deci ne-am înțeles. O să trebuiască să ai grijă de ea până o făta. Sigur, tăticule, sigur. Acum vezi ce faci cu lemnele și cu pui. Eu mă duc până de vale. Da. Billy, ascultă, e adevărat? Da. Macosa, ai de așteptat? O să ți se urească așteptăm. Nu, nici vorbă. Nu mi se urăște. Am răbdare. Și am avut răbdare. Toată vara am muncit fără să crâcnesc. Aveam grijă de Nelly, iapa cea roșcată, care se făcuse blândă. La coasă a trebuit să adun fânul. Pe urmă am mânat cai la tot fel de munci. Și pe lângă asta tata m-a învățat să mulc și mi-a dat în grijă o vacă. Așa că mai aveam o treabă de făcut dimineața și seara. Într-o zi s-a întâmplat un lucru tare ciudat. Nu foarte legat de povestea noastră, dar care m-a impresionat atât de mult încât m-a urmărit ani și ani după aceea. Tocmai dădusem mâncare la păsări când am văzut apropiindu-se de poartă un drumeț bătrân, îmbrăcat în bluză și pantaloni albaștri, din țesătură aspră de cânepă, ducând pe umăr o traistă care părea plină cu tot felul de lucruri. Avea o față negricioasă, care contrasta cu mustața bogată și părul albit complet, ce se zărea de sub borurile pălăriei. Avea ochi mari și negri, adânciți în orbite, iar mâinile îi erau bătătorite și aspre, cu încheieturi osoase și puternice. M-am întors. Eu sunt Gitano și am venit înapoi. Mama! A venit un moș. E un țăran bătrân și zice că s-a întors în dărăt. Ce s-a întâmplat? A venit un moș. Hai puțin afară. Și ce vrea? Nu știu, a venit pe jos. Pe cine cauți, moșule? Eu sunt Gitano și m-am întors. Am venit înapoi. Te-ai întors? Unde te-ai întors? M-am întors la fermă. Aici m-am născut și tot aici s-a născut și tata. Aici? Păi casa asta nu e așa de veche. Nu, în partea cealaltă, înspre munți. Vrei să spui în casa veche de lut pe care au topit-o ploile? Da, signora. După ce au părăsit ferma cea veche, nimeni n-a mai avut grijă de ea și ploile au topit-o. Bine, și acum ce cauți aici, Gitano? Vreau să rămân aici până când o-i muri. Da, dar n-avem nevoie de încă un om. Signora, eu nu mai sunt în stare de munci grele. Pot să dau de mâncare la păsări, să tai vreo 2 lemne și atâta. Am să rămân aici. Bine, aici nu... Mi-am adus și lucrurile. Jody, dă fuga și cheamă-l pe taică. Auzi-l că vine. Carl, vină încoace. Vină încoace. Ce este? Ce s-a întâmplat? Ce Jody așa de agitat? Uite, Carl, omul ăsta vrea să rămână aici. Vrea să ajute și el la treabă cât poate și să rămână aici. Bine, dar n-avem cum să-l ținem. Nu ne mai trebuie niciun om. I-am spus. E și prea bătrân. Pentru câtă treabă avem, Billy, de ajuns. Aici m-am născut. Uite, ai să rămâi la noi în seara asta. Poți să dormi în odăița de lângă hambar. Mâine dimineață o să-ți dăm din nou de mâncare, iar pe urmă, gata, va trebui să-ți vezi de drum. Mi-am adus și lucrurile. Hai, Billy, hai să terminăm treaba în grajd. Arată-mi de aia unde o să doarmă, Jody. Da. Hai să-ți arăt. Am să-ți trimit și niște pături. Da. Hai, pe aici. Da. Pe aici, pe aici, moșule. Uite aici o să dormi. Moșule, ai coborât cumva de munții cei înalți, da? Nu. Am muncit de vale înspre Salinas. Da, ai fost vreodată în munții cei înalți, de colo ai fost? Da, când eram copil. Am fost cu tata. Acolo? Acolo chiar în inima munților? Da? Da. Dar și ce era pe acolo? Ce? Ai văzut vreun om sau vreo casă? Nu. Dar ce era acolo?
Ce-ai văzut acolo? Nu știu, nu mai aduc aminte. Era cumplit? Era o scăciune mare? Nu mai aduc aminte. Nu-ți mai aduce aminte chiar nimic? Cred că era foarte frumos. Și niciodată nu te-ai mai dus acolo, în munți? Nu. Și nici n-ai vrut să te mai duci? Nu. Bine. Nu vrei să mergi în grajd? Să vezi vitele? Hai să mergem. Bine. Vino cu mine, moșule. Vezi? Asta-i Nelly. E apa noastră. Mânzuiei o să fie al meu? Da, eu am să-l cresc. Asta e o treabă bună. Tatăl tău se arată a fi om cu socoteală. Da. Asta-i bătrânul Lister. E cel dintâi cal pe care l-a avut tata. Și-a împlinit 30 de ani. Nu mai e bun de nimic. Nu, doar mănâncă. Spune tata că o să moară în curând. Hai, pune acolo și lasă. Mare porcărie că nu l-am împușcat încă pe Easter. L-aș fi scutit de multe necazuri și suferințe. Păi da, bătrânețea ar trebui scăpată de necazuri. Au și ei dreptul la odihnă după ce au muncit o viață întreagă. Poate că lor le e de ajuns și numai să umble de aici colo. Dar nici nu vă închipuiți cum arăta Easter la vremea lui. Capul întotdeauna sus, picioarele ca de căprioară, sărea gardurile ca nimic. Am câștigat o întrecere cu el când aveam 15 ani. Dacă aș fi vrut să-l vând, luam oricând pe el $200. Nici nu vă puteți închipui cât de frumos era. Da. Dar acum ar trebui împușcat. Are și el dreptul să se odihnească. O fi gata masa aia. Hai să intrăm în casă, Billy. Hai, vino încoace. Hai că te foame. Așa vorbește tata, dar nici nu se gândește să-l împuște pe Easter. A fost cel dintâi cal al lui. Săracul, ce gât slab are. Ți-e drag? Da, dar nu mai e bun de nimic. Da, e gata cina. Hai să mergem la masă. Hai vino înăuntru, Gitano, să mâncăm. Sta jos. Haideți. Gitano, poți să spui cum se cade burta la cale înainte de a porni la drum? Ia spune-mi, n-ai niciun fel de rudă prin partea locului? Cumnatul meu stă la Monterey. Am și niște veri pe acolo. Foarte bine, păi atunci poți să te duci să stai la ei. Aici m-am născut. Carl, e mare păcat că nu poate să rămână la noi. Ei, ia vezi. Poate încep și tu acum. E plină țara de paisanos de ăștia bătrâni. Carl, nu-i așa, Billy? Sunt oameni tare de ispravă. La bătrânețe lucrează mai strajnic decât alții. Da, ei sunt destul de vânjoși, dar... Ia ascultă. Nu cumva ai ții și tu partea? Uite ce, Billy, eu am destulă bătaie de cap și așa. Știu, așa e. Dacă ai fi bogat, ar fi altă socoteală. Pe sigur. Mai ales că are neamuri la care să se ducă. Nu, de ce să-i port eu de grijă? De ce să-i port eu de grijă? Are neamuri. Eu aici m-am născut. Ce-i aia? Unde m-ai apărut și tu? Ce sabie frumoasă. Nu mi-o arăți mie? E foarte subțire. Mânerul parcă ar fi de aur. Este. Dar de unde o ai? Cine ți-a dat-o? O am de la tatăl meu. Da? Și el de unde a luat-o? Nu știu. Nu ți-a spus niciodată? Nu. Dar ce faci cu ea? Nimic. O păstrez. Nu mi-o mai arăți odată? Acum du-te. Vreau să mă culc.
S-o fi dus să fac o plimbare. M-am uitat în odăiță și nu era acolo. Poate că a plecat cu noaptea în cap la Monterie. Are ceva drum de făcut. Nu, traistea e în odăiță. Da. Știți, mi se pare că în sfârșit a murit și bătrânul Easter. Nu l-am văzut să vină la adăpat cu ceilalți cai. Bună dimineața, Carl! Bună dimineața la toată lumea! Neața, Jess, dar încotro așa de dimineață? Am avut o treabă la oraș. Ți-ai vândut cumva cloava aia sură? Nu, cum să-l vând? Dar de ce mă întreb? Așa, spulându-mă ascuns crăpat de ziua, am văzut ceva de mai mare minune. Am văzut un moșnea călare pe un cal bătrân. Semăna cu al tău. Călărea pe deșelate și numai cu o funioară drept căpăstru. Iauzi! Nu mergea pe drum, o luase așa de dreptul printre tufișuri. Cred că avea și o pușcă. În orice caz îi lucea ceva în mână. Ăsta-i gitanul, moșneagul. Ia să mă uit dacă nu lipsește vreo pușcă. Sunt toate. Încotro o luase Jess. Păi tocmai asta e mirarea. O luase de dreptul către munți. Ăștia nu-s niciodată prea bătrâni pentru furtișag. Te pomenești că a venit să-l fure pe Easter. Vrei să ne luăm după el, Carl? Nu, asta e. De ce? Nici nu mă gândesc. De-abia m-a scăpat de Easter. Mă întreb numai de unde o fi luat pușca. Și ce dracu o fi căutând acolo în munți? Numai eu știam că ceea ce lucise în mâna lui Gitano nu era o pușcă, ci o sabie. Numai eu înțelegeam ce dor l-a mânat pe bătrân înspre munții cei mari, pe o cale fără întoarcere. Și am tăcut păstrând taina ca pe un lucru de preț. Vara a trecut domol și a venit toamna cea luminoasă. Apoi vânturile reci ale dimineților au început să alerge pe deasupra ogoarelor. Jody? Da, mama? Uite-te aici cum fac eu. Da. De acum o să trebuiască să faci așa. Uite, torni apă fierbinte peste uruială în fiecare dimineață. Dar ce e asta? Ei, ce să fie? Tainul cald pentru Nelly. Tainul cald îi ajută, o ține în putere. Da, e sănătoasă, Nelly, mamă? Bineînțeles că e sănătoasă. Numai că de acum încolo trebuie să ai mai multă grijă de ea. Hai, dă găleata asta cu mâncare. Haide. Ai grijă. Mama! Ce-i, Jody? Mama, a venit o scrisoare. De unde știi? L-am văzut pe tata, a venit călare de la ferma de pe culme. Uite-l, ține în mână ceva alb. Trebuie să fie o scrisoare. E gata masa. De la cine e scrisoarea, Carl? Tu unde știi că a venit vreo scrisoare? Brânzoiul ăsta de Jody mi-a spus. Și-a cam luat nasul la purtare dumnealui. Se amestecă în treburile tuturor și numai de ale lui nu-și vede. Ei, Carl. Ei, Carl, își bagă nasul peste tot. I-ai dat prea puține de făcut și își pierde și el vremea. Dar de la cine e scrisoarea? Dacă nu-și bagă mințile în cap, îi dau eu dumnealui de cheltuială. Cred că e de la taică-tu. Poftim. Spune că se pregătește să vină sâmbătă și să stea câteva zile la noi. Carl, dar chiar azi e sâmbătă. Să știi că întârzia scrisoarea. A fost pusă la cutia la altere și ar fi trebuit să o primim încă de ieri. Așa mă, ce faci, mutra asta? Doar nu te poți plânge că vine prea des. Da, nu mă pot plânge. Dar ce? Carl, ce înseamnă asta? Ce ai? Ce să? Nimic. Doar că vorbește. Numai atâta. Uite că vorbește. Tu nu vorbești. Sigur că vorbesc. Mai că taică tău nu vorbește decât despre un singur lucru. Da, despre indieni. Asta e, despre indieni și călătorii. Ieși afară de aici, auzi? Ieși afară, domnule Brânzoi. Afară, auzi? Ieși! Jody are dreptate. Numai despre indieni vorbește. Și despre străbaterea preriilor. Povestea aia a cailor furați am ascultat-o de 1000 de ori. Îi dă mereu înainte și niciodată nu schimbă măcar o vorbuliță din istoriile pe care le spune. De ce nu vrei să înțelegi, Carl? Carl, ai putea să fii mai îngăduitor cu dânsul, să te prefaci că l-asculți. Bine. Oricum, dacă se îngroașă gluma, mă pot duce la odăi sau, mă rog, pot să stau cu Billy. Ce-i, Jody? Mama, am mai adus lemne. Bine, pune-le în ladă. Da. Mama, când vine azi? Așa spune în scrisoare. Ce-ar fi să ies înainte?
Jody ar fi foarte frumos din partea ta. S-ar bucura să-l întâmpine cineva. Bine, atunci am fugit, mama. Cădeasul! Haide sus pe coastă! Când am ajuns pe culmea dealului, am zărit departe o droșcă trasă încetișor de un cal roib. Pe lângă droșcă mergea un om îmbrăcat în negru. Era bunicul. Am scos un strigă de bucurie și am început să alerg în întâmpinarea lui. Bunicul era îmbrăcat într-un costum negru de stofă fină, cu ghete de piele moale, cravată neagră, guler tare și scurt. Avea barba albă tăiată scurt, iar sprâncenele tot albe îi atârnau peste ochii albaștri ca niște mustăți. Pe întregul echip stăruia o demnitate parcă săpată în piatră. Pășea rar și sigur, ținând în mână pălăria cu borurile plăștite, pe care a fluturat-o încet când m-a zărit. Ce faci, Jody? Ai alergat să-mi ieși în întâmpinare, da? Da, bunicule. De-abia azi am primit scrisoarea ta. Ar fi trebuit să sosească încă de ieri. Ce fac ceilalți? Foarte bine, bunicule, foarte bine. Ce zici, bunicule? Ai vrea să mergi mâine la vânătoare de șoareci? Vânătoare de... Da. Vânătoare de șoareci, Jody. Așa au ajuns cei din generația asta, să vâneze șoareci. E adevărat că nu se iei prea vânjoși oamenii de acum, dar nici prin gând nu-mi trecea că șoarecii vor deveni pentru ei vânați. Nu, bunicule, nu așa, în joacă. Vreau să-i gonesc din stocul de fân. Tu ai putea să te uiți. Da, înțeleg. Ai crescut aproape cu 3 degete, după câte mi se pare. Va mai mult? Tata și mama mi-au măsurat pe tot cu ușii. Uite că am ajuns. Da. Văd că a ieșit și Willy Buck. Se mă întâmpine. Îmi place băiatul ăsta. E unul din puțini oameni din noua generație care nu s-a moleșit. Și eu țin la Billy. Bine ai venit, tată, te așteptam. Bine v-am găsit sănătoși. Ai călătorit bine? Lăsați că am eu grijă de cal. Bine. De ispravă băiat Billy ăsta. L-am cunoscut pe taică-su Buck, coadă de catâr. N-am priceput niciodată de ce îi spuneau coadă de catâr, doar dacă nu cumva, fiindcă făcea cărăușie cu catâri. Cât o să rămâi la noi, tată? În scrisoare nu spune nimic. Știu eu. Mă gândeam să stau vreo 2 săptămâni. Foarte bine. Dar niciodată nu rămân într-un loc atâta cât îmi pun în gând. Nu ți-e foame? Ba da, mi-e foame. Drumul până aici mi-a ațățat pofta de mâncare. Tot așa. Era și pe vremea când străbăteam preriile. În fiecare seară eram cu toții așa de flămânzi că de-abia ne mai puteam stăpâni. Și cu mare greutate răbdam până ce se frigea carnea. Eram în stare să mănânc în fiecare seară până la 2 kilograme de bizon. Da, cam așa făceam și noi. Taică-miu era cărăuș și când eram copil îl mai ajutam și eu. Numai noi 2 eram în stare să ne punem mintea cu o pulpă de căprioară. Eu l-am cunoscut pe taică-tu, Billy. Da? Strașnic om era. Îi spunea Buck, coadă de catâr. De ce? Nu știu. Doar dacă nu cumva, fiindcă făcea cărăușie cu catâri. Chiar așa, făcea cărăușie cu catâri, da. Mi-aduc aminte că odată am rămas fără carne și nu se afla acolo nici bizon, nici antilope, nici măcar iepuri. Atunci era ceasul când conducătorul trebuia să fie atent. Conducătorul eram eu și stăteam cu ochii în patru. Uite, mai bine termină-ți carnea. Așa. Da. Uite că toți ceilalți am isprăvit și așteptăm prăjitura. Nu, mi-e o foame de lup. Bine, tocmai de... am să povestesc altă dată. Așa. Strașnic foc. Da, se noptează din ce în ce mai devreme. La ce te gândești, tată? Da, știu.
Uite, nu mi-aduc aminte dacă v-am istorisit vreodată cum ne-au furat tâlharea aceea de piuți 30 de cai dintr-o dată. Ba, cred că ne-ai povestit. Nu s-a întâmplat asta chiar înainte de a te duce dumneata în ținuturile triburilor Tahoe? Da, chiar așa. Mi se pare că v-am mai spus istoria da, cum? așa. Și încă de câte ori. Da, bineînțeles că sigur că mi-ar place să o mai ascult odată. Povestește-ne despre indieni, bunicule. Copii vor să li se spună istorii cu indieni. Treaba asta era o treabă pentru bărbați, dar astăzi copiii sunt cei care vor să asculte despre ea. Apoi eu am să mă duc. Am un corn vechi de pulbere de pușcă și un pistol cu cocoaje. Ți l-am arătat vreodată? Da, Billy, da. Cred că l-am văzut. Pistolul ăla al tău mi-aduce aminte de un pistol pe care l-aveam când conduceam oamenii peste prerii. Noapte bună. Noapte bună, Billy. Noapte bună. Domnule Jody, Da. ce-ar fi să te duci și domniata la culcare? Da, Jody, hai, e timpul. Tată, îmi dai voie să omor șoarece din stocul vechi? Sigur că îți dau. Dacă vrei. Da. Billy mi-a spus că n-a mai rămas un pai bun. Chiar așa? Mâine am să omor pe toți. Foarte bine. Noapte bună. Noapte bună. Dar ce te-ai sculat așa cu noaptea în cap, Jody? Bună dimineața. Am treabă. Ce-ai de gând să faci cu bățul ăla? Păi cu ăsta am să-i alung șoarece. Șoarece? Da, habar n-au ei ce să se abată asupra lor. Nici tu nu știi, nici eu nu știu și nimeni nu știe ce l-așteaptă. Billy. Hai, în 2 minute mâncăm. Ce face bătrânul? Nu fi bolnav? Nu. El se îmbracă încet de tot. Își piaptănă barba, își lustruiește ghetele, își perie hainele. Păi da, cum să nu? Un om care a condus caravane peste prerii Carl, trebuie să fie foarte grijoliu când se îmbracă. Te rog foarte mult să nu mai vorbești așa. Adică de câte ori crezi tu că o să fii obligat să mai ascult istoria cu tăbrile de fier și cu cei 35 de cai? Carl! S-au dus vremurile alea. De ce nu poate să le uite acum când au trecut de mult? Cine îl obligă să spună mereu același lucru, aceleași istorii? A venit peste prerii, foarte bine, păi acum gata. Nimeni nu mai e dispus să asculte povestea asta de 100 de ori la rând. Și să... Bunicu! Bună dimineața. Bună dimineața, tată. Ce? Ai auzit? Ai auzit ce am spus? Da. Dar zău, tată, să zic că nu știu ce mi-a venit, dar n-am vorbit serios. Eu, da, glumeam numai. Încerc și eu să văd în ce anume ai dreptate. Nu mă supără ce ai spus, dar s-ar putea să ai dreptate. Și de acum încolo o să iau seama. Dar nu e adevărat ce am spus. Nu mă simt bine în dimineața asta. Asta e. Să zic că îmi pare foarte rău că am vorbit așa. Lasă, să nu-ți pară rău, Carl. Uneori bătrânii înțeleg destul de greu. Poate că ai dreptate. Străbaterea preriilor s-a sfârșit. Iar dacă s-a sfârșit, poate că ar trebui și dată uitării. M-am săturat. Mă duc la treabă. Dați-ne de mâncat, Billy. Nu pot să mai stau aici cu ce am eu pe suflet acum. Dacă mă gândesc bine, străbaterea preriilor nici n-a meritat osteneală. Eu povestesc întâmplările astea vechi pentru că aș vrea ca ceilalți să simtă ceva când povestesc. Nu indienii erau treaba cea mai importantă, nici aventura, nici chiar dorința de a ajunge aici. Era o ceată mare de oameni care se mișca aici numai ca o singură ligioană. Iar eu eram în frunte. Fiecare dorea ceva pentru sine, dar ligioana cea mare pe care o alcătuiau nu dorea decât un singur lucru: să meargă spre apus, mereu spre apus. Dacă n-aș fi fost eu conducătorul,
s-ar fi găsit altcineva care să fie în frunte. Întotdeauna trebuie să fie cineva în frunte. Și când în cele din urmă am zărit munții, am plâns cu toții. Pe urmă am ajuns la ocean. Și atunci totul s-a încheiat. Asta aș vrea să spun. Și nu povești. Dacă vrei un pahar cu limonadă, îți fac eu, bunicule. Știu eu. Da, ar fi bine. Da, ar fi bine să bem o limonadă. Când m-am întors cu limonada, bunicul stătea tot pe prag, dar parcă mai mic și mai subțirel. Stătea cu privirile pierdute în zare și avea un zâmbet ciudat. A doua zi a plecat cu droșca trasă de căluțul lui Roip și n-a mai venit niciodată pe la noi. Am fost tare amărât un timp, dar încet, încet am început să uit. Eram foarte ocupat. Aveam grijă de Nelly. Ce-o faci, Jody? Ce zici, Billy? Crezi că e sănătoasă? Da, de ce? Sigur că e sănătoasă. N-ai să lași să-i se întâmple ceva. Nu-i așa, Billy? Nu-i așa că n-ai să lași, nu-i așa? Ți-am spus că am eu grijă să capeți un mânz pe cinste. Da. Acum du-te în dără și culcă-te. Lasă-i apa în pace. Da. Are ea destule pe cap. Nu mai ai nevoie să o necăjești și tu. M-am trezit din somn și am venit doar să o văd. Bine, du-te la culcare. Nu se cade să o necăjești atâta. Asta e tot. Da. Hai, du-te acum, du-te. Da. Cine e acolo? Ce care? Ce s-a întâmplat? Eu sunt Jody. Și ce căutat afară? M-am dus să văd ce face Iapa. Ascultă. Ascultă, Jody, să știi că în țara asta nu se află om care să se priceapă la mânci mai bine decât Billy. Da. Lasă totul în seama lui. Da. Dacă căluțul s-a prăpădit. N-a fost vina lui. Nu înțelegi? Nu înțelegi? Dacă Billy nu poate lecui un cal, înseamnă că nu există leac. Carl, pune să se spele pe picioare, să se culce. Da. Mâine o să moțe cât e ziulica de mare. Haide. Da. Acolo cine e? Cine e acolo? Tu ești Billy? Billy, ce s-a întâmplat? E gata, Nelly? Da, doamne. Gata. Încălzesc niște apă, poate o să aibă nevoie. Pot să vin și eu? Jody. Pot, dar doar e mânzul meu, nu? Tu stai aici. De ce? Stai aici, mai mult ne-ai încurcat. E ceva care nu merge cum trebuie. Mama, mi-e frică. Dacă se întâmplă ceva. Ține-ți firea, Jody, ești băiat mare de acum. Vreau să mă duc și eu, vreau. Tata a spus să rămâi aici și trebuie să-l asculți. Carl. Uite-ți mânzul. Ți-am făgăduit. Și Nelly? A trebuit să o fac. A trebuit. A murit? A dat apă caldă și un burete. Spală-l și usucă-l așa cum ar fi făcut-o maică sa. O să trebuiască să-l hrănești din mână. Deci? Faci sau nu faci ce ți-am spus? Nu mai pune întrebări, Jody, nu înțelegi. Ți-am făgăduit un mânz. Uite-l, asta e. N-am să uit toată viața ochii rătăciți și obosiți a lui Billy Buck, mâinile pline de sânge. Am înțeles atunci că fiecare strop de viață e plătită uneori cu lacrimi și multă, multă suferință. Și de atunci n-am mai stricat niciodată cuiburi de păsărele
și nici nu le-a mai omorât din lipsă de altă joacă. Și n-a mai chinuit niciodată o vietate. Asta e, dragul meu, povestea căluțului Roip.